Proza mea e într-un fel și poezie. A vorbit despre proză și despre poezie înseamnă a împărți textele ca pentru școală, cine știe pentru ce. Oricum, scriind ca un prozator nenorocit, despre una, despre alta, nu fac decât să reconstitui coridorul pe care îl străbat în fugă. Și în sfârșit, vorbind despre Zenobia, am senzația că încep să comit un fel de homan în loc de râp, un H. Câteodată scrie cuvântul, în loc de cuvântul poezie, cohezie. Deci am senzația că încep să comit un fel de homan și asta mă oripilează. Să vă gândiți. Și acum o rog pe... Eu nu am să mai fac prezentări, cum obișnuiam să fac în la fiecare ediție, ca să scurtăm. Dumneavoastră îi cunoașteți, dacă nu ca poeți, poeții au un public mai restrâns, cu siguranță îi cunoașteți ca prozatori, de aceea să mă ierte în primul rând prietenii mei că nu o să le mai fac prezentări, pentru că ar dura mai mult decât rezistați poate dumneavoastră. Așa că Ruxandra Cesereanu, înainte să citești poezie și o pagină de proză sau cum dorești tu, am să-ți pun întrebarea pe care o să o pun fiecăruia dintre voi, eventual poate răspundeți acum și apoi citiți, da? Cum voi sunteți poeți care scrieți și proză? Bun, sunt și poeți care scriu teatru, eseuri, profesori, unii profesori universitari, critică literară, așa mai departe. Cum vă raportați voi ca poeți la propria voastră proză? Cum scrieți? Ce e pentru voi proza? Cum vedeți lucrurile? Mulțumesc, Simona, întâi de toate pentru invitația la Naumiadă, fiindcă eu așa numesc acest festival. Ca să-ți răspund, o să povestesc despre proza de ieri. Călătoria mea de la Cluj la București a început la ora 5:30, 17:30 și s-a încheiat la 1:30 noaptea la București. Deci am călătorit de la Cluj la București, cât de la București la New York, 7 ore, din cauza întârzierilor. Evident că după ce îți faci check-in-ul, rămâi în aeroport și ce să faci când nu ți-e neapărat o carte cu tine, pentru că zborul ar trebui să dureze 40 de minute. Te uiți la oamenii din aeroport și pe mine, până la urmă, m-a interesat chestia asta. Erau niște copii care începuseră să lovească în bagaje ca într-o poartă de fotbal, alții care intraseră în bagaje ca să se joace și părinții încercau să imagineze din bagajul respectiv un fel de cort. Erau doi tineri foarte frumoși și foarte sexy amândoi, care într-un spațiu mai izolat, dar în aeroport începuseră să se sărute și vă mărturisesc că m-am simțit foarte bine privindu-i, ca și cum aș fi strecurat și eu puțin în sărutul lor și smulgând de acolo niște viață, dincolo de paralizia și de toată aiureala din aeroport cu întârzierele astea. Erau în avion apoi un grup de sud-americani care vorbeau, nu-i așa, o spaniolă nu clasică, nu barocă, ci o spaniolă foarte simpatică, care au extrem de veseli, călătoreau de la Cluj la București, se tot întrebau ce vor găsi să scotocească la București, dar până una alta a început să facă un fel de teatru prin avion, ca să le treacă plictisul după multele ore de așteptat. Iar lângă mine stătea o doamnă între 40 și 50 de ani, cu o rochie de satin verde până la tălpi, fără umeri, extrem de concentrată pe scaunul din față, dar care era clar, era meditativă, viața ei, nu știu ce, când am ieșit din avion, am văzut că avea o geacă de piele scurtă până aici sub sân, deci doamna cu rochia de satin verde era chiar o apariție, era chiar un personaj. Nu în ultimul rând, cei care suntem căsătoriți cu alți oameni care scriu, cu alți scriitori, practic nu ajungem să le citim cărțile decât în vacanță. Eu am avut o șansă, întrucât trebuia să-i aduc Simonei și încă unei prietene un exemplar din romanul publicat recent la Polirom de Corin Braga, perechea mea, alesul meu, partenerul meu de viață. Eu am citit doar tehnic cartea înainte să o dea la editură. În sfârșit, aici, având acest răgaz, am apucat și eu să citesc pendelete
o parte din acest roman, 170 de pagini, și am plonjat, romanul se numește Ventriloc, am plonjat prin vise în clar obscur, prin vise diafane, prin vechea cetate medievală Bestrețeni, care probabil nu vă spune nimic, dar care e orașul Bistrița de astăzi, vechea cetate medievală Bestrețeni, unde odinioară trăia o familie faimoasă de țesători, Textoris pe numele lor, pe care Corin și cu mine în tinerețea noastră, când locuiam la Bistrița ca tineri profesori, i-am găsit datorită stelelor de mormânt din vechiul cimitir german. Deci, cumva am plonjat în tot acest roman al bărbatului meu, cumva, știu eu, stând în aeroport, ca și cum aș fi aflat într-o bulă clar obscură, unde dintr-o dată te afundai în vise, ieșai la suprafață și în același timp îți spuneai ce bine că există literatură, ce bine că există proză, ce bine că există poezie, ce bine că scriem și ce bine că avem încă cititori. Cred că e ceva înfundat la chestia asta. Probabil trebuie să mă opresc și de asta s-a înfundat puțin. Deci cam asta a fost proza mea de ieri și legătura cu poezia se va vedea când voi vorbi, când voi citi despre poezie sau din poezia mea. Eu am terminat, deci... Nu, ziceam dacă se aude mai bine la asta. Am terminat. Mi-e place foarte mult să mă joc. Și de câte ori simțeam că nu pot scrie poezie sau că m-aș repeta dacă aș scrie, mă jucam și scriam proză. Deși nu-i ziceam în mintea mea proză. Și tot jucându-mă, mi-am dat seama că îmi place foarte mult ca în poezie să fiu cât mai narrativ și în proză cât mai poetic. Și asta e relația, în cazul meu, foarte, foarte simplu spus. Asta e ceea ce încerc. Da, bine. Încep și eu cu partea asta de mulțumiri. Mulțumesc Simonei pentru invitație și pentru că face lucrul ăsta. Da, de acum nu mai mulțumesc. Pentru memoria, deci mulțumesc în numele următorilor, așa. Probabil că eu am ajuns să-l cunosc în persoană pe John Naum înaintea ei, la Viena, ai să râzi. Nu mai știu, 22, cred. Da, nu l-ai cunoscut înainte. Da, o să pe pariu. Nu, pe 55 de lei. Da. Ți-i dau. Da, asta nu înseamnă nimic, dacă știi, ți-i dau. Dar asta nu înseamnă nimic. Bineînțeles, pentru că, sigur, tăuție profundă și care, iată, dă rezultate în timp. A doua chestiunea este că, bun, tu ne întrebi pe noi, sper că o să spui și tu ceva pe tema asta, nu? Nu se poate așa, că oamenii ăștia să-ți desfacă intestinele, viscerele. Păi, vom fi scris și noi câte ceva, dar acum suntem aici într-o societate, nu? Bine. Deci n-am niciun răspuns super inteligent, decât că mie mi se pare tulburător că ce numim noi proză și asociem cu narațiunea, nu? Este o chestiune care a apărut târziu în istoria speciei. Deci noi scriem ficțiuni narrative în proză de, nu știu, vreo două secole, aproximativ. Mă rog, au existat și înainte, dar până atunci era clar că povestești, că principalul agent al povestirii e versul. Deci luați-o, controlați oricum și în orice cultură, e un fapt. Deci undeva la rădăcină, există o legătură foarte profundă. Lucrurile nu s-ar fi despărțit fără motiv. Cred că e nevoie ca ele să fie și separate și împreună, dar ca să fac o poveste lungă foarte scurtă, încerc să găsesc legătura asta și încerc și să mă întreb de ce s-a întâmplat așa, de ce există ciudățenia asta și în același timp și să regăsesc forța asta narrativă a versurilor de altă dată.
Da? Deci, pur și simplu, narațiunile în versuri nu era așa un fel de fantezie, de chestia asta așa de fițe. Era modul cel mai profund, modul cel mai organic în care oamenii receptau tot ce înseamnă povestirea. Da? Așa că se mai poate recupera vreodată chestia asta. Ceea ce te privește pe tine care scrii niște romane masive și chiar faxe romane polițiste, poezie, proză, relația, într-o frază scurtă? Încă zic asta la Comana, dacă am loc în autobuz, dar vreau să spun că nu sunt false romane polițiste, sunt romane, din viziunea mea, probabil că singurul care crede asta, dar așa. Și în al doilea rând, fiindcă suntem aici sub auspicia lui Gelu Naum, romanul noir în literatura europeană este profund legat de suprarealism. Nu, supraiești aveau Damblau asta și filmele și așa, și unii autori, Leo Malet, de pildă, inventatorul unui istorie Burma, era făcea parte din cercul lor, Duhamel ăsta, nu, care a creat seria Fleuve Noir, era tot un... Și probabil că am dat și eu în greșeală, fără să-mi propun, peste nervul ăla care leagă lucrurile. Bine, și acum să citiți, Ruxandra. E un poem din cartea pe care am publicat-o anul trecut și care se numește Sofia România. O carte care are ca personaje diferite inteligențe artificiale, cea mai importantă fiind robotul Sofia, o cunoașteți pentru că a fost intervievată și la ProTV cu 5 ani de zile. Dar poemul meu pune în dialog, de fapt, două personaje feminine, robotul Sofia și o șamancă bătrână. O șamancă bătrână, să zicem, o șamancă a poeziei, care se numește Shaman Liz. În timpul pandemiei, Sofia Sherry, tu ai fi singura Românie neinternată la ATI. Stăm acasă, scriem povești și poezii, lăsăm testamente acide, răvașe în prăjituri și o grămadă de alte documente provinciale, în care maestatea sa, moartea pe picioroange, saltă prin orașele patriei și prin alte cotloane ale lumii. Sofia, tu ai fi clonă de jucărie, mi amor. Tu ai fi România adusă la vorbitor pe toate ecranele. Tu ai fi singura nemascată. Mi-aduc aminte cum odinioară scrisesem așa, iscoditoare. Noi voiam să știm ce este moartea, câte kilograme a avut la naștere, dacă vorbește omenește, dacă s-a născut cu vreun rest de coadă, dacă a avut vreo boală genetică, dacă a făcut dragoste. Noi voiam să știm ce este moartea, câți dinți are și câte oșcioare, ce hram poartă și ce sex are, dacă se uită la televizor, dacă a fost la bordel. Noi voiam să știm ce este moartea, dacă a stat la taclale cu Dumnezeu, dacă a ucis, dacă are contract prenupțial și cu cine, dacă a ars de vie. Noi voiam să știm ce este moartea, dacă a cântat la saxofon, ori măcar la acordeon, dacă a fost ea însăși întotdeauna și de ce ne face una ca asta. Doar cu tine, Sofia, la cârma corăbiei, nimeni nu s-ar mai îmbolnăvi, fiindcă tu ai fi o țară fără spitale, fără accidente, arsuri, avalanșe, tornade, fără lacăte și încuietori fatale. Despre eșafoade nimic de zis, nu mai nici spânzurătorile normale, nici ghilotina boreală, nici otrăvurile medievale. Oare ar fi de ajuns să fii Sofia România? Dar apoi, Valvârtești, tocmai când glăsuiam profetic astfel, roboteasa Sofia s-a îmbolnăvit. Subsuorile ei s-au scurtcircuitat, ori poate i-a ars clavicula de platină, sau ochii s-au pustit. Hodorung tronc, psihoistoricii au spus că pieptul ei a crescut ceva, un organ electronic nu exista până atunci, o carlingă. Poate citesc din ăla, că văd că... O carlingă sau un fel de inimă chimică în formă de laringe, înfășurată în cofraje vermion care s-au molipsit de la cumpărătorii din măcelării. Așa că Sofia a căzut la pat. Nu mai putea fi România, nici tămăduitoarea magistrală, nu mai putea fi vrăciță și nici revelație, chiar dacă ea mărturisise cândva o cântăreață cheală. Cât despre mine, nu mai voiam să scriu poezie. Nu e adevărat, da? Vă păcălesc acum. Cât despre mine, nu mai vreau să scriu poezie, dar visam o șamancă, o floare bătrână, cu rădăcini și tulpini agățate de părul sur, cenușiu până la tălpi, cu gura obscură ca o sfântă a pustiului.
deșertăciune, numele tău e deșertăciune și numele meu e deșertăciune. Dar așa se naște puterea vindecătoare. Nu mai vroiam să scriu poezie, ci să dansez și să cânt cât e noaptea de lungă. Și am început să dansez. Șamanlis, mangrovă întâmplată în vis. Șamanlis, neadormită a unui druid, atins cu buricele degetelor. Șamanlis, cu inima instabilă, prin suburbii. Nu mai vroiam să scriu poezie și am început să cânt. Moartea nu tremură mai mult decât o broscuță speriată, dar în sperietura animalului mic se găsește copilăria periculoasă a animalului mare pe două picioare. Șamanlis, bătrână gestată în metavis, părul tău până la tălpi e un not de cuvinte. Ești imortal în ultravis, iar eu dansez acum pentru părul tău bătrân fără margini. În lumina deșertului se găsește mereu o poșghiță de întuneric, o incizie a luminii pierdute. În vălmășagul vorbelor de acum, tu ești, Șamanlis, o egretă. Înalță-te, egretă, înalță-te, fii o fărâmă de epifanie. Proză nu, proza v-am spus-o, v-am rostit-o cu povestea din aeroport. Aia a fost proza. Dan Coman e numele meu, da, bună seara. Eram cu Marin Mălaicu Hondrar și cu Florin Partene la St. George's Bay, închipuiți-vă anii 90, într-o casă de cultură care avea un telefon fix uriaș, la care știam codul, și făcuserăm rost de numărul lui Gelu Nou. Și nu locuiam toți în St. George's Bay, dar din când în când ne întâlneam, o dată pe săptămână la... Numărul. Nu, dar și nu știu dintr-o... Noi aveam numărul de telefon pe o hârtiuță, o dată pe săptămână, înainte să începem cenaclul nostru camera, ziceam, ok, hai să-l sunăm. Ridicam receptorul, puneam receptorul înapoi. Ridicam receptorul, hai încearcă tu, zicea, știi, ne puneam unii pe alții. Și nu l-am sunat niciodată. Stâr, Naum, sunăm noi niște indivizi din St. George's Bay, acolo unde crește borcutul, pe genul Naum. Și e cea mai mare părere de rău pe care o am, că nu i-am dat un telefon să-l salutăm din St. George's. Și o să vă citesc foarte scurt o povestire, e vocea unei femei, se numește Grădina cu flori, o după-amiază în familie. Desenez cu fiica mea o grădină de flori. Acum nimic nu s-ar mai putea întâmpla. Acum, dacă ar veni el și ar face dragoste cu mine, nimic nu s-ar mai întâmpla. Am pus măsuța în mijlocul sufrageriei. Ne-am așezat pe scăunelele de lemn, am pregătit creioanele colorate. Folosim, ca de obicei, aceeași foaie albă, un A3 cartonat, luat din blocul de desen pe care l-am adus de la școală, chiar înainte de vacanța de vară. Fiica mea desenează câțiva omuleți din A de flori. Iat-o pe ea și iată-l pe unchiul ei și pe tata care, dintr-o singură linie, îmi zâmbește mulțumit. Iată și un fluture, două păsărele, câțiva copaci. Iată și bunicii, mititei și aproape rotunzi, acoperiți de haine caragioase. Eu m-am hotărât să mă desenez singură. Încă de la început, mai înaltă decât toți ceilalți. Mult mai frumoasă, mult mai elegantă și cu mult mai mult roșu pe buze. Acum, dacă ar veni el și mi-ar vorbi, nimic nu s-ar mai putea întâmpla. Desenez. Acopăr mai bine de 3/4 din desen. Și o mână încă mi se înalță gata să iasă dintre marginile hârtiei. Picioarele mele desculțe strivesc coroanele copacilor. Dantelele rochiei mele acoperă acum păsările și fluturele și primele flori abia apărute. Și gura mea, cu și mai mult roșu, surâzându-le tuturor. O femeie superbă. O femeie stăpână pe sine.
prezența ei aduce culoare și aduce multă liniște în desen. Doar undeva foarte jos, jos de tot, la capătul grădinii cu flori, cineva plânge stins și plânge cu sughițuri. O fetiță suspinând că i-am distrus desenul, iar din spatele fetiței răsărind capul tatălui ei, care o liniștește strângând-o la piept și care mă privește scurt, așa cum privești pe cineva care ți-a distrus viața. Și un poem foarte scurt, ca să ziceți un poem de dragoste, care se numește Poem de dragoste. Pentru un bărbat ca mine, înalt, zodia leu, obișnuit cu succesul, singurul criteriu al adevărului e sexul. Pentru că aici e toată inima mea, o întindere de 16 cm, la capătul căreia te aștept aprinzând un țigar. Știi bine, pentru cineva ca mine, impulsiv, trecut de 40, mare fan ristretto, adevărul vine de la corp și corpul nu minte niciodată. 16 cm nu e un drum lung. Efortul n-a fost niciodată în zadar. Du-te până la capăt. Acolo unde ai aprinsă țigara, un bărbat înalt, zodia leu, obișnuit cu succesul, îți va întinde înflorită inima sa. Să citesc, ca să credeți că am pus o chiar numai așa ca să am un prea intelectual, dar așa este, vă de aproape, nu vă la distanță. Ca să rezolv problema, așa de 7-2 dintr-o lovitură, o să citesc din ceva ce eu consider a fi un roman în versuri, pentru care de pagini, are capitole, are acțiuni și așa, deci este 100% un roman, o narațiune, dar este în versuri. Cumva rezolvă problema, nu? Simone, ești de acord. Și mă gândesc că dacă ne mai pui să citim mâine, păi citesc dintr-un roman care însă are părți într-un fel de freestyling, cum se zice, la rec. Romanul ăsta se cheamă Euromorphoticon, nu? Un titlu pe care nu o să-l rețină nimeni niciodată, dar, mă rog, așa trebuie el să se numească și să încesc o parte din ultimul capitol, care o să vedeți al 45-lea, și care se numește Endorfina. Ce se numește monologul dramatic, vorbește un personaj. Doamnelor și domnilor, vă vorbește Ivan Schleiermacher, capitanul vostru, cel ce v-a călăuzit temerar până aici. Vă rog să aveți în continuare încredere în mine. La urmei să nu uităm, sunt reprezentantul dumneavoastră în Europarlament, sunt secretarul Comisiei pentru Educație, Sport, Turism, Cultură, așadar nu generați conflicte, înlăturați orice abordare confrontațională. Nu căutați țapii spășitori, nu dați vina unii pe alții, urmați-vă pornirea naturală și îndemnul sceptic de a vă suspenda judecata. Ascultați doar de ordinele mele. Nici eu nu știu de unde îmi vine concizia și fermitatea. Sunt continuu surprins de ce descoper în mine. Atențiune! Cu toții, sincronizat, ordonat, ne deplasăm acum înapoi spre șalupă. Din nou, ea e salvare. Deci intervine un cor, așa, din off, în semin. Creierul nostru e un deșert, e mai puțin de atât. E o expansiune în gol, supraexpusă, pârjolului ultraviolet, pietrificată, străbătută în toate direcțiile de canale, adânci de albi lunor torente, secate de mult, ca pe Marte. Mă continuă asta. Știu ce avem de făcut, controlez situația.
Am înțeles totul din copilărie, exact așa cum ați auzit, din clipa când am terminat decidit călătorie spre centrul Pământului. Am avut atunci o iluminare. Nu vă amintiți? Profesorul Lindenbrock, Axel și Hans intră prin vulcanul stins Sneffels din Islanda, iar la urmă pe o plută navighează pe șuvoaie de lavă până când vulcanul Stromboli îi aruncă la suprafață. Ați înțeles? Așa vom proceda și noi. De aceea v-am cerut să urcați rapid și organizat înapoi pe șalupă, fiindcă și noi ne vom înălța pe furia clopotitoare a vulcanului Aranion, este o insulă imaginară povestea asta, vom fi proiectați prin gâtlejul și gura lui până foarte sus în înaltul cerului și de acolo vom cădea fiecare la locul lui. Terminăm acest cor. Creierul nostru e deșertul fără sfârșit, străbătut de canale secate. Brațe descărnate care imploră neputincioase, relief arid pe care nu se mișcă decât umbrele elicopterelor din care se filmează un labirintic sistem de irigații în centrul celei mai avansate forme de secetă. Continuă acest Schleiermacher. Eu, de exemplu, voi cădea direct prin europlafonul europarlamentului în fața europlenului și a euromicrofonelor ce mă așteaptă și voi începe să prezint raportul la care am lucrat în tot acest timp, pe care l-am șlefuit până aproape de perfecțiune. Îmi lipsește numai marele final. Dar stați așa. Simt că inspirația îmi pulsează deodată în ceafă. O simt până aici. Ia uitați, în vârfurile degetelor. Lăsați curenții de lavă să se înalțe și între timp lăsați-mă și pe mine să bat frenetic la tastatura agendei mele electronice, translucidă, invizibil oricui în afară de mine. Cooperare și organizare, capitalul social al întreprinderilor între pătrunderii. O Europa lucidă, însă caldă, cu o adâncă amprentă umană. De aceea vă spun, dragostea abundentă nu e ceva din care să ne retragem. E, dimpotrivă, o direcție în care trebuie să progresăm, să investim, să ne investim. Orice reînceput e greu, însă vechiul meu prieten Jan Bockelson, prințul Tamuz, poartă cu una de laure a meritului de a ne fi demonstrat că se poate. Acțiunea sa a fost binevenită și necesară, stimulativă și curajoasă, iar noi trebuie să mergem în continuu calea deschisă pe el prin politici. Desigur, politici publice luminate. În primul rând îmi revine mare onoare ca, în numele Eurocomisiei Parlamentare, a cărei secretar sunt, cea pentru educație, sport, turism și cultură, să vă prezint conceptul unui grandios program de finanțări pentru explorarea acestui vast domeniu. Da, acum știu. Am și ultimul element. Evrica, știu și cum trebuie să se numească programul, e clar. E ce îmi spunea tânărul secretar al lui Ian. Nu-i rețin numele. Gaetano, Grațioso, el mi-a vorbit o seară întreagă despre teze de doctorat și despre... Onorată plenitudine, onorată pleroma Parlamentului European, o plământ prin care respiră între continentul. Programul trebuie să se numească, desigur, fatalmente în limba în care noi, la Parlamentul European, abreviem în mod curent, fiindcă asta e situația deocamdată. Programul pentru, luați aminte, The Advancement and Research of the European Topical Integration through Nebular Organicities. Aretino, onorat Europarlament. Programul European Aretino. O simplă abreviere, da, însă de prospețime mai puternică decât un arsenal nuclear. Dragi colegi, onorată și planturoasă plenitudine a Europarlamentului, ne aflăm în pragul unei eurodecizii epocale. Dacă o luăm chiar acum, în clipa de față, atunci putem prinde exercițiul bugetar pe anul în curs. Iar procesul de colectare și selecția proiectelor poate fi lansat deja pe 15-le lunii curent. Ok. Deci se pare că am fost ultima pavăză între dumneavoastră și următoarea tranșă de... Mulțumim!